Hai, mamă, că... Eu, bă. Sunt bolnav tare. Ba, eu, mă. Oh, bă, că nu pot să fac să dispară Skype-ul ăla de acolo. Hai, mă. Golden Retriever. Ce minți, bă, că tu ești mai mic, mă. Du-te, mă. Hai de pula mea, ce bolnav-s, bă. Bă. Hai de pula mea. Nu mi-am luat diffuser. Robi. De pula mea, ce mă ardă. Acolo de unde a ieșit. Îs aici, bă, ajutați-mă. Bă, îs aici, short. 3 sau 2. Uite, e A. E A, băi. Ok. Îs 4 A, băi. 3, adică. Ce bine tragi, băi. Trexul. Ce faci, băi, Trexule? Tu te plimbi, am pula. Roma este careva în viață? Da. Trex și cu românul. Ăla dă bine, ai greșit. E stânga asta. Am văzut și mi-a dat 2 capuri. Da. Pentru că are mai puțin idiotul. Pentru... Nu te băga că vă omor pe voi. Eu. De ce? Oi, mamă, și încă cum. Da, pe Dani, câte kiluri fac cu el.
Vai. Cam pasă aici. Așa. Păziți acolo. Deci că filmele horror așa se deschide ușa aia. Amândoi filmăm. Yeah. Ok. Ce mă, că eu-ți bei, idiotul. Bei liber. Momentan. Eu fiu mai răcit. Sunt în concediu medical în pula mea. Am pus micul pe silent, nu mă fac. Uite-l. Tăceți că e aici unul. E aici unul. E aici, l-am văzut. Îl omor. Vezi că merge în B. Așteaptă. L-ai făcut? Am avut un vizor, dar l-am lăsat. Răvoțuri de respect. Ha? Ba da, alo. Pe mine mă interesează scurul personal, mă, ce e aici? Ca de obicei la început. Ai pus deja una, așa. Bă, iar mi se blochează tastatura. Ui. Ui, mă. Da, era să te omor. Bă, dar mi se tăfute tastatura, bă. Oi, mă. Nu trage. Shit. Uite, aici ai 1 2, 3, 4. Nu pot pe toți, frate. Sunt aici toți. Uite-l, uite-l. Ui, bă. Bravo. Îi să da lung, că acum ies. Nu de alta. Ah.
Îs doi. Unul chiar după ușă, adică după mașină. Du-te, Dani, că zic unde-s că i-am zis. Du-te odată. Deci unul după mașină. Uite ăla, vezi? Hai, tare. Te bate cu ei. Uitați-vă și unul. Asta mi-a dat eroarea aia la Windows. Hai, vii pe meu. Îți toți, be. Doi, be. Stai că mi-a dat eroarea aia și nu știu. A sau B? B. N-a dat. Ai de pula mea. Salvează pe pulmare. Nu și salvează că nu tragi și extraordinar. Dar eu zic adevărul, frate. Stai poate pe acolo, frate, și voi. Vezi că stăm. Du-te, nu, ferește. Ai de pula mea, da. Frate, safe, știi ce e aia? Ia bine. Să nu dată... Vezi stânga, stai stânga. Și așa, mă. Mos, hai pe o să nu stați mine. Te piși pe ei o tură, că tu trebuie să dai vreo 3 glanțe să moară ei numai unul. Sigur stau pe Cine-i galben? stânga. Asta, vede asta. Nu mai stă. Nu mai stă. Mid. Bă, mă duc să te ajut. Stai. Bă, ce era să trag în am eu? Dați back-ul ăla. Am bomba. Bomba e lung, da. Uite, e unul în bază la ei. Ai. Scuze-mă, dar ți-am arătat. Au plecat. Bine, m-ai lăsat mai cu 16. Uf, ce mă zbârlit. Unul e în baza lor, aveți grijă, e cu AVP. Nu trageți bă, să bag. Să tragea de mine din mici sau nu știu. Bă, dar niciun kill nu mai fac în pana mea. Am făcut un cash și bani. Ai jucat cu unul de nou la cu noi. Ce vrei și? Mergeți pe. Unul e B, da. Eu stau pe short. Uite, 2 B, ajutor. E de bună că stau pe short. Dar uite la că ce pute Grinu! Grinu! Cine e Grinu? Ce pute la ei? Că e ăla... Mamă, dă cur la ei, frate. Ia să fac pe 5 acolo, nimeni nu s-a uitat la el, că eram spus. Ai, ce bun.
dați-mi, luați-mi o armă, vă rog. Luați-mi o armă, bă, careva. O, ce scurci sunteți. Mere să-mi pun. Ce? Mersi. Un glonț mi-a dat, bă. Haideți repede. Am singur aici și a făcut rotație. Bă, n-am jucat niciodată. Rotație, vreau să fac rotație. Ai, mă, 6 HP mai trebuie să dacă vrei, nu știu. Iar, mulțumesc. Ei, nu ți-am. Care vrea, da? Lasă. Eu vreau AK-47. Care vrea? Eu că când mă știu bine cu el. Mulți ani. Vorbește la mai tare, că nu-mi dau seama care ești. Ești bolnav, mă, de gheaură. Te pulă. Long sau short, aveți grijă. Bă, da, exact în fața mea te-ai pus, Dani, mâncare-i pula. Și mă omor amândoi, că tu nu știi să tragi. Am zis eu. Ulei. Ești chiar distracție. Și urât așa. De nimic, fac. E furat urât. Păi de unde să știu, frate, să mă omoare? Cine i-a furat? El. Rodney, ia uite. Mă omori? Nu cred. Omoară. E-i bine. Îmi iau. Nu. Nu stai nimeni. Stau eu short, stai cam să stau și... Da. Știu. Sau a făcut o rezervează. Rotația la... Au intrat mid, set B. B? B, mid, B. O, și mai dă și unul. Doamne, ce prost de faci. Dați-i, frate, că slow. Greu, luați. Am făcut un singur hit și sus, frate. Da, chic-i, dați-mi. Ce a zis ăla? Știți cum aruncați grenadă încet? De... Unul pe mid. Pe short. Pe short nu-i nimic, bă. Acolo am murit eu. Haideți, mă, că închid ochii. Dați acolo. Short, iarăși. Short. Vrei short? Ți-am zis că short. N-au răbdare, știu. Aoleu. No, a murit autonomul. Hai, mă, nu l-am luat. Acum a dat ăla în mine, frate. Ia flash. Vezi că nu pot, o sniper să te rog. Am flash-ul. N-avea ce să fac. Why not? Eu nu mai stau în mine, pentru că au eu am 16 minute. Eu să fac un eco.
jumătate de glanțe pe lângă Daidan. N-am jucat prima oară ce se m-a jucat mai mult. Da, băieții, aveți grijă acolo. Cine-i cu Eu. Du-te, bă, că am intrat singur și l-am murit. Deci e incredibil. Ați auzit glonțul? Care verde? Stați? Ce planează ce? Ce facem? Nu țin bine. M-a lăsat pe Eu mă duc, bebe. Oh, chiar mă stric. Nu stăm nimic. Nu văd nimeni să nu facă rush. Șor, înveți șor și șor. Le dă mai grăbit, nu te duc. M-a arătat pe... 2, M-ați uitat la de... 3 short, 3 short. Bă, v-am zis că sunt 3 short, bă, unde mergeți? Păi și mă piși pe șortul lor dacă n-au bombă, știi? Eu ia acolo bomba. E cineva aici? Am crezut că avea o bombă. Uite-te pe... Uitați-vă dacă... Stai acolo la CT, la Tero, eu stau pe tam. E în bază la mine. De safe la mine. Ai făcut multe kill-uri cu auto, ți-o merge bine. Eu tot am autosniper și tot destul. Nice. Nu mai mă luați pe post. Dau eu pe vezi, ai indiferent. Blue sniper nu văd. Eu joc să câștig. Rol de plăcere. Dacă ți trebuie smoke, e paralizat. Uite-te șor. Bă, iar nu-i se blochează de asta. Vezi că s-ar putea să fac o dată să ai grijă. Ce ai crezut că-s eu? Adică-i Tero?
Păzește intrarea de pe mid. Dacă stau chem cu jucat la dacă se duc ca eu nu mai știu. Adică n-aș. Eu sunt pe mid, bă, doi de mid. Și eu stunner și doi de Dacă vine ăștia și așa. să nu dați naș. Adică am vrea să mă Bine, nu și pe nou, și pe mid, și pe short. Păi Sunt pe mid. Sigur? Unde sunt? Da. Pe sunt. Păi sunt mid, să duc pe short. Leu. Au fost bombiată și din B toți? Sigur? 2 B, da, 2 B. Stai, lasă să iasă. Hai bă, ce cap de-ai dat. Mi-am dat Nica că m-am mut. Hai, nu. Ia, dă-i rush, hai. Să văd dacă- Ia da, Geek! S-a terminat. Bravo, mă, bravo, băieții! Crai! Rai liber. Tu al pereta vreți? Aș ca niciodată. Facem schimb? Sigur. Dacă te știi, nu. Bă, Orange, dacă vezi că ești mai... Ne mă lași pe mine, o să dau la cap. Hai. Și mie ne-au ciortit. Da. O, ce cap. Ce bot? Da. Ce bot? Au să-i dau lamă. Nu fix să nu la mine. Trage pistolul ăsta, trage pe mine. Adică nu? Dă long iară, bine. Dă long. Stel Virgin. Du-te AKO. AKO e calul de atache de mânci. Du-te. Asta stai să dau. Sărăcie, tu nu ești... Dar cum pe mea că mi-au murit? Vedeți că Eu dau pistuful ăla, băgați. Eu stau aici. Stau pe acolo. Ai fost să-ți dau ăla? Sigur? Nu, bine. Vreau să dau asta. Vreau să dau asta. voi băgați. Da, mergem again. Bă, dăm așa până nu se mai poate. Nu, deci mai mi-are puțin control. Voi bă, ăsta lui poate mai eu doar are și ăsta la E mai greu. ăsta la nici. Mai greu pe el. Bine. Da. Eu n-am nimic. Aoleu. Dă-te la pe. Vezi că eu sus. Snake. Deci bulldozer. Mm. Mă rog, Mm. deci bulldozer. Nu l-am echipat. Nu l-am echipat. De ce? Nu așa. Vreau să-l văd. Ce bulldozer? Are
Oi, bă. Iar mi s-a blocat asta, uite-te. Ni, uite cum să prind asta. Mergem pe acum, nu? Bine, nu știu ce mai faceți. Ia să vedem dacă e darul ăsta. A, dar nu e. Ce faci, bă, butule? Te sper, Ioțele. M-am apucat. Ia. Hai că vă dau cu play. Stați. Hai, pe... Doping. Dăm rush? Vrem da. Uite-te, Mida, a intrat cineva în tabă? Duceți-vă înapoi pe așa. Nu mai stați în față. Da, Ia, Right. Oh, așa. de acolo. Băi, duceți-vă pe short. Ala, păcat, că trebuie să mai merg cu o bombă, nu vezi că e. Ce but, mă, că-s aici? Eu. Bă, dacă te duci pe mid, vrei să pierzi bomba, ce dracu. Hai zis că mergem în apă. Pe short. Și dă Nimeni mea nu. Nu e pe... l-am dat din cur. Bă, m-am dat. Să ia Bă, nu vă bateți cu ea. ia pe pe. Pe City. Nu te bagi cu ea. Da, mă, tu pe tăți eu mor. Băi, eu am luat cu 0, să ia mai zi. LOL! Hai, bă, nu mă mai dă timpul. Stai în loc că iai bani. N-am vrut să te... Un glonț s-a dat în cap. Normal nu ar trebui să mor. Unde ne ducem, puii mei? Toți ăștia dă-ți pe primul și Eu îl urmăresc că ăsta stai cu urmă. Nu m-am omorât, frate, dă-l Și n-ai putut să-ți iei altul. N-ai mă abandonat și cu mine. hai, tată, ce mare. Pula fraine, mi-e dat. Bă, să tu-ți morți, mă, ei. Îți dau două. Vezi că-s doi de în bază. Stați, mă rog. Doi behind, green behind. Da, e la prostul. Mamă, ce prost ăsta poate nu știe engleză, furașul. Măcar behind să fie. Unul mid. Yeah.